Dă se vadă ăștia care nu știau că se poate avea și mașini. Uite-și. Ca să iau de aici așa, ca să văd. Nu, ce băgat. Nu, ganț. Se vede, nu? Nu ruginește, nu nimic pe. Uite. Uite, se spație. Și față, uite aici, și față se vede. Și nu ține tot. Ha? Uite cum arată. Uite cum arată, vedem. E ca și asta, uite ce rotiță are pe ea. E ca și asta de la biserica neamțească. Uite așa cum arată. O și nervoasă, e nebună. O și nervoasă. Și Mercedes-ul meu aici, până scot numere pe tu BMW-ul măcar cu Mercedes-ul. Uite cum arată. Avion. Avioane. Avioane și elicopterașă. Auzi cum se auzi când închid ușa. Vorbe. Numai băiații cu minți. Se cară cu așa ceva. Butonașă toată Dumnezeirea. Hai, vă salută, tata. O zi faină. Uite aici la patronul și la firma la patron. Că n-am parcare unde să parchez. Fără numere, în parcare nu pot să o țin. Vă pupă, tata. O seară bună.